Salutare! După cum v-am zis, vreau să fac puțină mișcare și am dormit, cred că 13 ore astăzi. Eu care nu dorm, dar încă mă simt epuizată de somn și aș vrea să mai dorm, dar am zis să m-am trezit, am făcut ceva de mâncare și am zis hai să ies, măcar să fac 10 minute de mișcare. Și am ieșit în strand. Nu e nimic verde, nimic înflorit, dar măcar să facem puțină mișcare. Mai vedem cum arată și așa, iarna spre primăvară, parcul. Și e plin de conuri. Încă mai sunt frunze verzi. Vă vine să credeți? Wow! Râul e destul de sus și destul de repede. De-aia priviți ce frumos e autostrada încolo. Wow. Nu e foarte soare. A fost înnorat toată ziua, adică de când m-am trezit eu, tot înnorat. Dar am zis că o să încerc să vin să văd dacă găsesc câte ceva și am văzut că am găsit frunze verzi. Wow! Poate reușesc să fac ceva cu ele. Unele din ele o să le și usuc în funcție de ce mai găsesc pe aici. Și am găsit și foarte multe conuri. Că niciodată nu ai prea multe conuri. Așa că dacă aveți parcuri pe lângă voi, duceți-vă în parc în loc să cumpărați din magazin. Sunt cele mai bune lucruri pentru crăftuit, să zic așa. Ia priviți coaja asta de copac. Superbă! Ce bine ar da în jurnalul acela cu grădina secretă? Nu? Deci vor veni cu mine astea. Nu m-am gândit până acum să folosesc scoarță din asta de copac și sunt curioasă ce voi face cu ea. Ia, priviți, e ca o mlaștină. Vai, cât e de frumos! Arățuștele! Sper să pot face zoom. Era și o rățușcă pe aici.
Asta e o cioară. Probabil sunt pe lac. E aici. Rățușca merge spre lac. Nu știu cât de bine filmează telefonul acum seara. Cât de drăguțe sunt! Chestia asta e puțin așa 3D, dar cred că ar merge pe hârtiile acelea făcute din șervețele, din bucățile acelea albe de șervețele, și cred că ar arăta bine. Ok, frunzele sunt de aici, de la liana asta, care ar cam trebui tăiată, dar se pare că frunzele astea mari de acolo provin și e plin de liane din astea. Dar priviți ce frumoasă imagine! Chiar superb! Mă bucur că am ieșit. Deși, sincer, numai chef nu aveam asta, cred că o jumătate de oră să mă gândesc dacă să ies sau nu. Wow, acum s-a luminat, ce frumos! Se pare că e o boală la tuia în toată Europa, s-ar putea să fie în toată lumea, o bacterie sau ceva viermi care mănâncă brazii din interior și nu există absolut nimic, dar
reușesc să găsesc din astea și încă nu sunt, adică sunt afectate, dar sunt încă verzi, așa că o să le iau să încerc să vedem dacă se rămân tot așa verzi sau se usucă. Și ia, priviți câte sunt aici. Sunt afectate la codița aici, dar să sperăm că nu va usca și restul brăduților. Să vedem. Am găsit o castană. Ce pot face cu ea? Nu știu, dar o să o iau. E puțin mlăștinos aici și sperăm să nu pice brazii pe noi. De atât de frumos. Îmi pare rău până la urmă că n-am venit mai devreme. Ia priviți cum se usucă, cât de păcat. Toți brăduții ăștia se usucă, tuia. De-abia aștept să vină primăvara să înverdească totul. Să înflorească pomii. Cred că sunt floricele, dar nu știu exact ce. Vis-a-vis de mine era o mulțime de chestii albe pe jos și am crezut că sunt ghiocei, dar că încolo ciorile au săpat în polistirenul ăla de pe blocuri și era numai polistiren pe jos. Sunt tot floricele din astea. Cât de frumoase sunt. Și acolo cred că e la fel. Da. Tot așa. Floricele. Și văd că sunt castane, dar nu știu dacă aici sunt castani. Castana asta neagră. De unde până unde aici?
Viți cât e de frumos. A crescut mușchi printre toate aceste dale. Vai, ce frumos e. Și o mică bucată de zăpadă. Ăsta are și un tablou frumos. Cum nu e nici prea cald, nu e multă lume și e ora deja 6. Așa că asta este, dar am găsit o mulțime de chestii, o să facem un haul acasă. Când mă vedea maică-mea cu ele, zice unde le mai pun și pe astea. Îmi trebuie o casă, fraților, trebuie să manifestăm o căsuță, că ne dau lucrurile afară din garsonieră. O chestie foarte drăguță care chiar îmi place sunt acești robineți pentru cățeluși și îmi place tare mult. Nu prea am mai văzut astfel de panouri cu robineței pentru cățeluși. Cel puțin la zoo nu am văzut, dar mă rog, la zoo se zice că nu poți să vii cu animăluțele tale de companie, deși e păcat că în alte zoo am văzut așa ceva, dar asta mi s-a părut foarte interesant. Sper că v-a plăcut mica mea incursiune în parculeț. Este deja ora 6, așa că o să merg acasă și o să vă arăt ce am reușit să adun. Ramura asta mare o să o las în mașină, așa că nu o să vă mai arăt, dar o să vă arăt celelalte lucruri și sunt foarte încântată. De-abia aștept să ajung la Sibiu ca să mă apuc de jurnalul ăla și sper să fac câteva chestii și cu voi și aici. Sper. Am revenit acasă și aceasta este sacoșa mea plină cu chestii adunate din parc și ramura asta pe care am găsit-o și vreau să le scot pentru că o parte din ele vreau să le pun la presat. Am și floricica asta, o să o pun aici și o să scot să vi le arăt. Am adunat foarte multe conuri, după cum ați văzut. Când o să ajung la Sibiu, o să le și curăț și o să le folosesc, de obicei iarna le folosesc foarte mult, dar le folosesc și în decorațiune. Ați văzut când am făcut căsuțele acelea din lut și le-am pus pe cojile acelea de copac, am folosit conuri ca și copaci pe lângă căsuțe. Așa că aceste conuri o să le pun separat și sunt foarte frumoase. Era plin de conuri acolo, însă de asta am și putut alege. Și am găsit astfel de frunze, v-am zis, de la cele liane. Așa că o să le separ, o să le rup de brenciul ăsta, dar o să țin și ramura asta, mă gândesc că poate o să o folosesc.
Și o parte din ele o să le pun la uscat. Ia, priviți ce micuțe. Și o parte o să le folosesc pentru a-și picta pe ele și aș face diverse lucrări. Ok, și mai e și asta. Să o aruncăm. Iar am mai găsit încă o rămurică din asta de tuia. Nu, nu știu dacă nu aș vrea să rup și astea, dar în fine, o să le pun aici. Asta să nu pierd floricica. Dar am găsit mățișori, după cum ați văzut. Ia, priviți ce frumoși sunt. Mă gândesc tot așa să-i pun la presat, dar ar merita să încerc cu presatul, deși nu am tot ce trebuie aici cu presatul, să presez. Am găsit câțiva mățișori din ăștia. O să încerc acum să-i pun. Sper să nu uit că rândul trecut am presat niște frunze și le-am uitat aici. Oricum durează ceva până se presează. Cam, eu știu, cel puțin o lună, poate chiar mai mult. De obicei le pun la presat și le las timp de mai multe luni. Și am găsit și chestia asta, care era căzută cu muguri. Foarte frumos. Și asta nu știu cum să o păstrez. Ok. Am găsit tipul ăsta de brad. Tot ce am găsit aici n-am rupt. Deci totul era în afară de... și astea le-am adunat de pe jos. Deci toate astea erau pe jos căzute. Pentru că și așa brăduții văd că se usucă foarte mulți. Chestiile astea aș vrea să le presez și pe ele. Și o să le presez așa. Și eventual când mai folosesc șervetele din acelea să fac hârtie, o să rup câte o bucățică din asta și o să pun prin șervețelele acelea. Am găsit-o și pe asta, care nu știu ce frunză e, e așa galbenă, deja uscată puțin. Ok, mai am foarte multe din astea. Nu se amestece. Iar ce am mai găsit pe aici? O mulțime de chestii. Am mai găsit brad normal. Și tot așa aș vrea să-l pun la uscat. Conuri, enorm de multe conuri, erau pe jos, Doamne, puteai alege orice. Așa că dacă vreți să vă pregătiți pentru Crăciun, să vă faceți diverse decorațiuni, eu știu, puteți să mergeți în parc și pe parcursul anului să adunați conuri de brad, pentru că se merită. În magazine sunt destul de scumpe și priviți tot felul de mărimi, dimensiuni, tot felul de forme. Și pe conurile astea, de exemplu, eu dau cu lac din acela pentru tratarea lemnului și orice, eu știu, carii sau chestii care mai sunt în ele mor acolo și nu se mai dezvoltă. Ia, priviți cât e de frumos. E noapte acum, că am venit și m-a luat somnul după ce am venit din parc. Am găsit ceva. Și am, ramura asta iar mi-a plăcut, care arată așa într-un mod ciudat și mă gândesc să o folosesc. Și chestia asta este din asta ajuns la maturitate, dar sincer îmi place cum arată. Tot așa o să-l pun să văd cum îl folosesc. Foarte multă tuia și scoarță de copac. Dar să vedem cum le pun aici. Scuze. Și l-am găsit și pe acesta, care e așa mare. Așa că aș putea da și pe asta cu o soluție din aia. Ok. Asta să nu le rup.
Chestiile astea aș putea să le separ așa. Cred că cel mai bine, da. O să vă arăt o să ne uităm la ce am pus la uscat și o să vedem cum arată ea, priviți. Pe chestia asta am putea face o decorațiune, de exemplu. O chestie foarte micuță, care să fie pusă, eu știu, în vitrină sau care să decorăm biroul, masa. Iar chestiile astea sunt foarte, foarte subțiri, priviți. Sunt cum este pagina și le-am luat toate astea în ideea că aș putea să le lipesc pe hârtie și să le folosesc în jurnalul acesta cu grădina secretă și nu numai. De ce nu? Și în alte jurnale. Pentru că acest jurnal cu grădina secretă poate îl putem face și ca și ierbar sau putem să scriem în el diverse chestii, putem să-l folosim pentru mai multe lucruri. Oh, am luat și astea, trebuie neapărat să le pun la presat astea. Erau niște buruieni și le-am găsit acolo. Asta e scoarță de copac. Ușurel. Mai multă tuia. Și da, cred că o să desfac fiecare brăduț din asta și o să le pun la uscat. Iar asta o să o las așa. Astea, de exemplu, am hârtia aceea de contact și mă gândesc că după ce le voi usca pot să le folosesc și acolo. Astea avea și fructe. Nu știu ce aș putea face cu ele, să mă gândesc. Mai multă tuia, mai multe conuri și scoarță de copac, ia priviți. Foarte multă din asta era acolo. Și asta este și așa, nu este foarte groasă, deci poate fi lipită fără să facă jurnalul foarte umflat. Cred că și pot scrie peste. Conuri, iar frunze, scoarță din asta și n-am adunat decât, o să zic că la ce era acolo, nu am adunat chiar foarte multe. Am găsit și 2 penițe. O să le păstrez și pe astea, pentru că m-am gândit că poate mă mai duc și poate și am luat și un băț așa, pentru că vreau să folosesc pe marginea jurnalului, pe cotorul acela al jurnalului. Vreau să fac o mică decorațiune. Astea sunt mult mai groase decât astea. Nu știu cât puteți vedea. Da, vreau să vă inspir, să vă arăt ce puteți face cu lucruri care nu sunt scumpe și care nu trebuie cumpărate. Putem folosi chestii din astea din natură, mai ales că tot timpul se găsesc frunze, ierburi și toate nebuniile. Asta tot așa era buruiana aceea. Dar mi-au plăcut frunzele și cred că odată uscate voi putea să le folosesc la hârtiile acelea. Ok. Din astea am luat multe pentru că v-am zis vreau să și pictez și poate pictez aici cu voi. Ok. Mi-a plăcut scoarța asta de copac și sincer din asta nu am văzut deloc până acum și mă duc de câțiva ani în parc. Dar erau și foarte mulți copaci tăiați. Așa că poate și ăsta a fost motivul. Să vedem. Sunt curioasă cum se usucă tuia asta, pentru că deja săraca este afectată de boala aia, de bacteriile alea sau ce sunt. Iar mai multă scoarță de copac. Mă așteptam când am fost să nu... Uitați, vedeți? Toate chestiile astea arată că e deja afectată rămurica asta.
Când am fost în parc, nu mă așteptam să găsesc nimic. Am luat pungașa la derută, am zis că ce știi. Și nu mă așteptam să mă întorc cu o sacoșă plină, după cum vedeți. Da, priviți ce frumos e. Mai am conuri de brad și mă gândesc să le folosesc. Am luat și ramura aia foarte frumoasă ca să o folosesc pentru păsările acelea pe care le-am luat de la SH. Și mă gândeam, am luat-o și pe asta. Și să văd cum o aranjez frumos ca să nu se strice. Oh, și aici le-am cam pus unele peste altele. Dar mă gândesc să mai folosesc și altfel conurile astea de brad, nu numai pe timpul iernii. Da. Ok. Am foarte multe conuri aici. Să vedem cum le scot astea. Iar mai multă tuia. Și așa. Sunt curioasă asta cum se usucă. O să ne uităm să vedem și celelalte cum i-a priviți, cât de frumos. Celelalte să vedem cum s-au uscat, pentru că am mai găsit câteva frunze și acelea erau de păr, le-am adunat roșii și când le-am găsit acum, cred că de asta toamnă, erau negre. Așa că, adică s-au uscat, dar s-au uscat negre. Deci nu știu ce să zic. Vom vedea. Arată bine asta. Al doilea fulgușor. Ați văzut că era o mulțime de rățuști acolo. Și castana, asta nu era neagră, ca aia. Am luat-o că, ce știi, poate o folosesc în vreo decorațiune. Și frunza așa. M-ați văzut când le-am adunat pe marea majoritate. Dar vreau să vă arăt și restul pe care nu le-ați văzut. Am luat și bățul ăsta. Ok, scorțele astea de copac trebuie să le pun în ceva separat ca să nu se distrugă, să nu mai pun nimic peste ele. Ia priviți asta. Ok. Ce ciudat arată ăsta. Și ăsta e așa. Am adunat ceva conuri. Adevărul că am și găsit. Ăsta e așa micuț. Să rup asta. Aș putea tot așa să încerc să-l pun între hârtia aia de contact, să vedem folia aia. Că eu zic că se va presa puțin. Vom vedea. Vom vedea. Ia priviți ce frumos. Ca și brăduț. De exemplu, ăsta în hârtia aia de contact ar ieși superb. S-au pus între șervețelele acelea când facem hârtiile acelea din șervețele. Da. Trebuie avut grijă că sunt foarte sensibile scoarțele astea de copac.
Asta se și rup. Am adunat ceva tuia, nu mă așteptam să fie atât de multă. Dar am găsit pe jos. Foarte multă era căzută. Ok. Mai sunt tot fel de chestii, dar nu vreau să le... Am adunat și două pietricele. 2, 3. Mi-au plăcut cum arătau așa. Ca și culoare. Op. A căzut. În fine, o să găsesc eu. Ok. Ia uitați asta. Chiar drăguț. Unele sunt foarte așa ciudățele. Ok, aici în zona asta nu mai e nimic. Aici mai am doar, opa, și animale care merg pe aici. Ia priviți acesta. Ok. Frunze și asta e drăguță. De-aia trebuie să le presez acum pentru că altfel se distrug până mâine, se și usucă și nu mai pot să le fac nimic. Am mai pățit așa, de multe ori am adunat și până le-am pus după 2-3 zile s-au uscat. Asta este destul de groasă, nu știu ce o să fac cu ea, dar o să mă gândesc. Ok. Încă un brăduț. Foarte multe conuri. Și acesta, îmi plac astea micuțe așa. Așa. Și cred că asta este tot. O să mă duc să scutur punga și mă gândesc că voi pune conurile înapoi. Și restul o să le presăm împreună și voi pune și astea, bețele astea. Astea alte o să le arunc. Ok, mă întorc. O să pun scoarțele acestea de copac într-o punguță din aceasta de plastic și o să am grijă să le depozitez cât mai bine. O să văd și unde, că trebuie să stea adică să nu pun ceva greu peste ele, să le distrug, mai ales chestiile astea sunt foarte sensibile. Și conurile de brad am scuturat punga aceea în care am adunat, cu care am fost în parc și voi pune în ea înapoi acele conuri de brad. Am cartea aceasta, care este o carte foarte groasă, în care am pus frunzele, după cum vedeți le și ies cozile. Să vedem ce s-a întâmplat cu ele. Din cartea asta am mai și rupt unele chestii. Stați cam mai de la început. Și o să le iau. Mă gândeam să le pun în ceva, dar nu am o chestie de plastic.
Oh, ia priviți! Asta și-a păstrat culoarea. La fel erau și frunzele celelalte. Și din păcate pe alea le-am găsit negre. Ori mai erau umede, nu pot să-mi dau seama. Și asta s-a păstrat la fel. Acestea sau acelea le-am pus mai târziu, la câteva zile după, sau cred că chiar o săptămână după ce am ajuns la Sibiu. Oh, arată foarte fain. De vedeți, asta și asta s-a înnegrit. Astea erau roșii, la fel ca celelalte. Și din păcate au devenit maroniu spre negru. Cred că încă se mai vede că erau roșii aici pe mijloc, dar mult prea puțin. Da, toate s-au și asta văd că s-a și mucegăit puțin sau așa era, nu-mi dau seama. Era pătată. Frunzele astea, de exemplu, cele pe care le-am găsit, erau toate maro în genul ăsta. Culoarea asta galbenă se dusese. Acum trebuie stocate ca să nu privească, adică să nu le bată lumina, pentru că se vor înnegri complet, chiar dacă sunt așa de uscate. Arată frumos, cred că or să dea bine în jurnal. Până la urmă mă bucur că le-am mai lăsat. Aceasta arată așa. După cum vedeți, am mai pus în cartea asta mai multe frunze, așa că e săracă în toate felurile. Ia, priviți ce frumos e asta. Și astea arată frumos. Maronie așa. Asta e frunză de nuc. Și s-a făcut așa maronie. Acestea merg puse în hârtia aceea de contact și făcute așa ca un fel de stickere, eventual puse ca și specimen. O să fac efemera cu voi când ajung la Sibiu și o să vedem cum le folosim chestiile astea. Asta nu e mucegai, cred că așa sunt ele. Vedeți? Chestiile astea. Am și o plantă așa, dar păcat că n-am întins-o cum trebuie. Asta e perfectă. Priviți. Astea erau verzi, dar s-au făcut galbene. Aici nu am nimic. Am foarte multe din astea de păr, pentru că anul trecut, cum am peria aia la lângă casă, erau foarte multe frunze. Ia, priviți ce faină e asta. Nu știu ce plantă era aia. Nu e nimic, încă o plantă așa. Asta s-a păstrat așa verde. Și asta are și puțin roșu. Ce frumos! Și asta are puțin roșu.
Asta galbenă. Dar mă bucur că s-au păstrat și acestea, măcar au puțin galben pe margine, așa cum arătau ele. Ia priviți ce faină e asta. Păcat că e numai jumătate era. Ia uitați ce frumusețe. Wow! Ok. Și sunt atât de subțiri, deci nu vă imaginați cât de subțiri sunt. Data viitoare o să iau niște, cred că astea erau toate, da. O să iau niște frunze mai micuțe. Ok, cred că o să iau de la coadă, pentru că e mai puternică presarea. Și o să aranjez cât de cât frunza. O să las cam 2 pagini între ele, ca să aibă spațiu să se... Adică umezeala din frunze să nu treacă de pe o pagină pe alta, mai ales dacă sunt frunze una lângă alta, să aibă spațiu. Să aranjez frunzele cum trebuie. Adică să nu fie strâmbe, că ați văzut că se presează așa strâmbe și nu sunt ok. Adică, na, cât e posibil să le îndreptăm. Așa. Okay. De exemplu, acestea așa, o să le folosesc. Și asta, de ce nu? Pe asta o să o pun. Acestea care sunt, cred că mai am una. Cred că pe asta o să folosesc așa și o să o pun pe asta la presat. Și de asta vroiam din acestea micuțe să pun la presat. Scuze. Pentru că acestea micuțe le pot folosi și la hârtiile acelea. Când mai fac cu șervețele, pentru că îmi plac la nebunie alea. Ok, asta micuță iar. Este foarte mult praf aici unde sunt. De la cunurile acelea de brad. Okay.
Ok, o să închid cartea. Aoleu. Numai să stea închisă. Trebuia să le împart așa pe mai multe, pentru că le-am pus toate la coadă și nu se mai închide cum trebuie. Și o să mai pun mai multe cărți. Și așa arată. Să vedem dacă ui sau nu de ele. Pentru acestea mari am blocul acesta de desen, care este imens. Este 1/3 de fapt. Și o să pun astea aici așa. Nu știu cum să le prind. Să le pun așa. Cred că o să încerc să le desfac mai încolo. Iar frunzele astea o să le pun într-un plic așa mai mare, pentru că sunt și câteva mari. Și trebuie avut grijă să nu se strice. Sau astea micuțe să le pun într-un plic. Ăsta l-aș pune într-un plic mai mic. Și am văzut că am pe aici niște pliculețe mici. Da. Nu să intre. Intră. Perfect. Ok. Ok. Și băgăm plicul aici, ca să știm că e cu celelalte și să nu se piardă. Și așa le voi stoca până ajung la Sibiu. Și acolo trebuie să găsim și acolo un sistem de stocare la chestiile astea. Acestea sunt frunzele și am și acești doi mățișori pe care le voi folosi mâine să vedem ce putem face cu ele. Și sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi, că v-am inspirat să mergeți să faceți și mișcare și să adunați și lucruri pentru, eu știu, care să vă inspire să faceți chestii creative. Și dacă v-a plăcut videoclipul, dați like, subscribe la canal și noi ne vedem data viitoare.